Vă salut la începutul unei noi ședințe a Cenaclului de Scriere Creativă Science Fiction Fantastic Club, organizat de Biblioteca Municipală Ovidius din Chișinău. Sunt moderatorul Marcel German, prozator și eseist, membru al Uniunii Scriitorilor și redactor șef al revistei Sud-Est Cultural. Cenaclul nostru își propune să contribuie la formarea unei noi generații de scriitori de science fiction în Basarabia. Pe lângă asta, se configurează ca o activitate extrașcolară foarte bună pentru toți cei care doresc să comunice cu cei pasionați de literatura science fiction și să afle multe lucruri despre noi cărți. De această dată vă voi vorbi despre romanul lui William Golding, Lordul Muștelor. Este o întreagă poveste cum am descoperit această carte. În copilărie, tatăl meu este cel care mi-a recomandat să o citesc, dar am ajuns să o citesc abia mult mai târziu și am regretat foarte mult acest fapt, că nu că am citit-o, ci că nu am citit-o în copilărie. Dacă aș fi citit-o atunci, aș fi fost cu totul alt om. Este o lectură esențială cu mare potențial formator. Să spun mai multe detalii despre această carte. Autorul său, William Golding, este laureat al Premiului Nobel. Lordul Muștilor este primul său roman, a apărut în 1954. Romanul Lordul Muștilor, în original Lord of the Flies, este pe locul 3 în topul celor mai îndrăgite cărți introduse în programa școlară engleză și a intrat în topul 100 a celor mai bune cărți romane engleze din secolul 20. După cum vă spuneam, este un roman care este o lectură esențială pentru toți cei care doresc să se formeze. Este un roman post-apocaliptic, dacă este să îl clasific. Într-adevăr, este o lectură foarte terifiantă. Este pasat într-un viitor foarte apropiat, în care începe cel de-al treilea război mondial, nuclear. Acțiunea se produce în insulele din Pacific. În centru sunt un grup de tineri care călătoresc cu avionul deasupra unui arhipelag din Pacific și avionul lor este doborât în timpul unei lupte cu avioane reactive. În același timp, s-ar putea ca căderea avionului să fie provocată de fapt de unda de șoc a unei detonări nucleare în acea zonă. Piloții avionului nu supraviețuiesc la aterizarea forțată în apă. În schimb, toți tinerii de la bord ajung în înot pe o insulă care se dovedește nelocuită. Pe această insulă ei treptat ajung să uite de tot ce înseamnă civilizație și să se întoarcă la barbarie. În ei se manifestă toate instinctele atavice, care nu ar fi fost manifestate în alte condiții. Într-un cuvânt, romanul Lordul Muștilor este un studiu asupra naturii umane și o meditație asupra factorilor care ne fac să fim civilizați, a factorilor esențiale. Numele de Lordul Muștilor este de la cel al trupului unui pilot de avion reactiv care a fost doborât și a căzut pe acea insulă, într-o zonă a insulei. Și cu echipamentul său, cu casca lui de protecție, cu ochelarii, are un aspect absolut sinistru și îngrozitor, pur și simplu. Și acei tineri care ajung pe insulă, treptat ajung la un moment dat să venereze această apariție ca o zeitate malefică a acelei insule. Acest simbol a dat titlul romanului și se află în centrul lui ca o imagine obsedantă. Unul din personajele centrale este un tânăr care demonstrează o forță individuală deosebită. Pe această insulă, în tineri se manifestă tot ce poate fi mai rău. Toate relele unei societăți în acel model în miniatură. Se pornesc lupte pentru putere, unii se manifestă ca alfa, alții ca omega, vorbind despre statutul lupilor în Haiti. Există victime. La urmă, acest băiat, deci să vă spun scena finală a romanului. La urmă, acest băiat devine respins de toți ceilalți, devine un războinic solitar
și este urmărit de toți ceilalți, dirijați de conducătorii clanului și amenințați cu răfuială dacă nu o fac așa. Și acest băiat aleargă și la un moment dat iese la țărm, urmărit de toți ceilalți. Și abia atunci observă că pe țărm au sosit niște marinari de pe un submarin englez. Ei îi văd pe acești tineri și sunt nedomeriți cum au ajuns în această stare. Și în acel moment toți tinerii au un moment de catarsis, au revelație asupra ceea ce au făcut și încep să plângă toți. După aceasta, echipajul submarinului ia cu ei. Este într-adevăr un roman terifiant și după cadrul în care este plasat, dar și fascinează după calitatea scrisului. Ca să analizăm puțin acest roman, nu veți vedea întrânsul tot felul de digresiuni patetice despre sensul universului, nu veți vedea nici inflorescențe exagerate, nici scheme prin care unii scriitori încearcă să provoace tensiune dramatică, punând în mod deliberat personajele în situații penibile, dificile, numai pentru a crea tensiune. Dimpotrivă, scriitura sa este elegantă, sobră și la obiect, în același timp extrem de eficientă. William Golding a avut vedere socialiste, dar acestea nu se văd, sau poate doar foarte subtil în acest roman. Se consideră că romanul a avut la origine o nuvelă mai veche, din secolul XIX, o nuvelă engleză, în care era subiectul următor, cum niște tineri ajung naufragiați pe o insulă și pe acea insulă ei ajung să manifeste tot ce înseamnă, tot ce este legat de credința creștină. După cum a declarat William Golding, el a încercat să corecteze ceea ce pare neverosimil și ireal în acea novelă veche și să arate ce ar fi făcut în realitate niște tineri care s-au fi pomenit în această situație. Încă un aspect pe care trebuie să-l menționez, că la editarea romanului original, editorul a amputat niște secțiuni din roman. Inclusiv se zice că ar fi existat o introducere în care s-ar fi prezentat cum a început acest război nuclear în insulele din Pacific. De asemenea, un personaj a fost redusă ponderea religioasă a unui personaj. Totuși, în astfel de circunstanțe, nu trebuie să fim să nu exagerăm cu opiniile noastre, din cauza că uneori astfel de intervenții se dovedesc până la urmă chiar benefice. Inclusiv s-ar putea chiar să fi fost benefic pentru acest roman. În încheiere, vă mulțumesc pentru că m-ați ascultat cu atenție și vă îndemn să citiți cât mai multe cărți interesante. Cu aceasta vă doresc pe curând. Vă mulțumesc!